Bună seara, stimați prieteni, sunt Cătălin Vasile și vă spun bine ați venit pe canalul ProDocens Media. În seara aceasta am onoarea și privilegiul de a fi gazda unui eveniment deosebit, un eveniment pe care l-am anunțat cu câteva săptămâni în urmă pe pagina noastră de Facebook. Este vorba despre lansarea cărții cu numele Comentarii biblice aplicative Apocalipse, carte al cărui autor este prietenul nostru și un deosebit contributor al emisiunilor ProDocens Media, și anume Costel Gheancă. Constantin Gheancă pe numele oficial, așa că, stimați prieteni, dați-mi voie să-i spun un binevenit în primul rând autorului. Mulțumesc mult! Și de asemenea invitațiilor noștri, o să încep de la stânga mea să fac prezentările. În primul rând, vreau să vă anunț încă de la început că suntem 6 în seara aceasta, eu în calitate de gazdă și moderator și, bineînțeles, 3 stimabili invitați în studioul nostru și 2 prieteni și, de asemenea, oameni al lui Dumnezeu care ne vor ajuta și vor fi prezent în evenimentul acesta de la distanță. Primul invitat este chiar autorul, Costel Gheancă, este doctor în teologie și în filozofie al Universității din București, este pastor la Biserica Creștină Baptistă Adonai din București și, de asemenea, cadru didactic la Institutul Teologic Baptist din București și la Școala Biblică La Grația din Italia. Vreau să menționez că acest eveniment de lansare este, de fapt, este al doilea eveniment pe care îl facem împreună. Costel este un autor cunoscut. Celălalt eveniment de lansare a fost, la fel, Comentarii biblice aplicative din cartea Daniel și apoi câteva alte carte, câteva cărți pe care vreau să le menționez. Predicare expozitivă, mai mult decât o simplă metodă, Familia sub asediu, Biserici emergente vestice din perspectiva baptistă românească și, cu siguranță, Costel mai are și alte în pregătire. De asemenea, este căsătorit, 3 copii și o activitate destul de bogată. Următorul invitat este domnul doctorand Ciprian Gheorghe Luca, păstor al Bisericii Pentecostale Emanuel din București și, de asemenea, directorul Liceului Pentecostal Emanuel din București. Domnule director, bine ați venit! Bine v-am găsit! Sunt bucuros și onorat să fiu la această nouă lansare a fratelui și prietenului meu, Costel Gheancă, și mă bucur să putem fi împreună. Următorul invitat în studio este domnul conferențiar universitar dr. Octavian Baban, de asemenea profesor la Institutul Teologic Baptist din București, păstor la Biserica Creștină Baptistă Sfânta Treimă din București și trebuie să recunosc că este dobrogean, de fapt, ca și mine, ca și Costel, avem un punct comun împreună, suntem din aceea zonă, slavă Domnului. Trebuie să menționez asta, nu, trebuie să fim mândru puțin. Coloniști. Exact. Bun, trecem acum peste internet, să zicem așa, ne folosim de comunicații. Haideți să vedem și pe invitații noștri dincolo de comunicarea aceasta față în față. Așa cum îi vedeți la stânga, dați-mi voie să-l prezint pe pastorul Gelo Dumitrașcu, pastorul baptist la Biserica Baptistă Speranța din Reșița. Iar apoi, Gelo, bine ai venit! Mulțumesc pentru invitație, Cătălin, mă bucur că sunt împreună cu voi la evenimentul ăsta, mă simt onorat de asemenea să fiu împreună cu voi și în special mă bucur să fiu alături de Costel cu ocazia asta deosebită pentru el. Slavă Domnului, bucuria este reciprocă și nu în ultimul rând vorbim despre prietenul nostru Valentin Făt, pastor al Bisericii Baptiste Betania din Timișoara. Valentin, bine ai revenit! Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație, mă bucur mult să fiu împreună cu voi și împreună cu Costel. Eu am fost de multe ori alături de Costel, ținând cont de faptul că am fost colegi de bancă în timpul liceului. Deci ne leagă o prietenie veche, uite că timpul a trecut și acum particip la lansarea cărții lui, nu pot decât să mă bucur.
Slavă Domnului, este o bucurie și pentru noi. Trebuie să recunosc că în emisiunile pe care le-am făcut cu Costel, plecând de la lansarea inițială a seriei de comentarii biblice aplicative, atunci când am lansat cartea Daniel, mereu l-am întrebat când urmează cartea a doua, deși Costel lucra la această carte. Este vorba și o și prezint, o vedeți și pe ecranele noastre, exact pe monitoarele care ne însoțesc. Cartea aceasta e o carte, eu am citit-o, este extraordinară, dar nu vreau să spun mai multe decât autorul, cel care a gândit-o, a muncit mult timp la ea. Aș vrea să ne spună câteva lucruri și, de asemenea, după ce Costel va avea, să spun așa, o mică descriere a ceea ce consideră el că este această carte, vom merge la invitații noștri și vom pune câteva întrebări și vom vedea despre ce este vorba și cât de importantă este cartea Apocalipsa. În primul rând, vreau să-ți mulțumesc și eu, Cătălin, pentru faptul că ești gazda acestei lansări de carte. Apreciez prietenia ta și deschiderea ta. Întotdeauna ai fost gata să dai o mână de ajutor. Domnul să te binecuvânteze și lucrarea pe care o faceți aici la Prodocens. De asemenea, sunt onorat să fiu alături de invitații noștri. Și eu vă salut cu drag și pe cei de aici din studio și pe Gelu și Vali. Este pentru mine o onoare să fiți aici alături de mine și apreciez prietenia voastră și faptul că doriți să luați parte la acest eveniment. În ceea ce privește volumul în sine, așa după cum spuneai, Cătălin, este al doilea volum din seria de comentarii biblice aplicative după volumul inaugural pe cartea Daniel. Și așa cum îi spune și numele, e vorba de o serie de comentarii axate pe aplicații, fără ca asta să însemne că nu ne ocupăm și de conținutul propriu-zis, de conținutul textului biblic, dar nu este un comentariu pretențios, un comentariu exegetic. Avem astfel de comentarii chiar și traduse în limba română, unele scrise de către autori români, de specialiști în teologia biblică și cu siguranță, și în exegeză, și cu siguranță se vor mai scrie. Eu nu am vrut să încerc să intru în zona aceasta, pentru că, așa cum am spus, sunt lucrări foarte bune, dar am vrut mai degrabă să acopăr o zonă mai puțin acoperită și comentariile acestea se adresează unui public larg. Încercăm, practic, să explicăm textul Bibliei și să-l aplicăm pentru viața de astăzi, pentru credinciosul de rând din bisericile evanghelice și nu numai, din România. De aceea am încercat întotdeauna să fiu atent la limbaj, la modul în care comunic, astfel încât acest comentariu să fie cât mai clar. În ceea ce privește abordarea, încerc să merg capitol după capitol. Uneori am insistat mai mult pe anumite capitole, în special pe capitolele 2 și 3, pentru că acestea sunt, să zic așa, cele mai cunoscute, mai familiare publicului. Dar am încercat să nu evit nimic, nu am exegetat, după cum vă spuneam, fiecare verset, fiecare nuanță, nu am dezbătut și despărțit firul 4, ci am încercat să merg pe liniile mari de argumentare și să încerc să mă pun în postura unui cititor obișnuit care, atunci când citește un anumit capitol din Apocalipsa, se întreabă oare ce vrea să spună aici Ioan, autorul. Ei, și asta am încercat eu să fac, nu știu cât am reușit, dar am încercat să aduc răspunsuri la întrebarea aceasta. Și poate un ultim lucru aș menționa, nu vreau să vorbesc eu mult, evident. Abordarea, sunt mai multe și colegii invitați care sunt și specialiști, știu foarte bine că sunt mai multe moduri de abordare a cărții Apocalipsa, mai multe moduri de interpretare. Personal, după cum am și argumentat în carte, nu cred că un singur mod de a interpreta Apocalipsa face dreptate tuturor nuanțelor. Cum spunea cineva, Apocalipsa este un sui generis, este o carte unică în felul ei și cred că există elemente atât în așa numita interpretare preteristă, istoricistă, idealistă și de asemenea viitoristă, dar modul în care eu am înțeles, să zic, unde este greutatea mai mare, am încercat să plec de pe o platformă preteristă, să mă întreb ce a însemnat textul pentru destinatarii inițiali și apoi
în special urmărind o interpretare simbolică, să văd ce legături există între cartea Apocalipsa și restul canonului Scripturii. Întotdeauna am fost foarte intrigat când am fost copil și pe măsură ce am crescut de faptul că nu reușeam cumva să leg cartea Apocalipsa de restul canonului Bibliei. Parcă era ca statuia lui Nebucadnețar cu să încerci să lipești lutul cu fierul și nu, nici cum nu se legau. Aveam impresia că este un fel de intrus acolo cartea Apocalipsa, deși efectiv știam că este revelația, nu, și este inspirată de Dumnezeu. Or, ceea ce am încercat în acest volum a fost să arăt mai multe conexiuni cu pe linie simbolică cu teologia Vechiului Testament, a Noului Testament, cu diverse evenimente și episoade și teme teologice care sunt anticipate în Vechiul Testament, dezvoltate în Noul Testament, și apoi să arăt că, de fapt, Apocalipsa este până la urmă, se mulează pe aceste elemente și își are locul ei bine definit în canon. Nu este deloc un intrus, ci este revelația lui Dumnezeu pentru noi. Așa, cam aceste lucruri le-aș spune, să zic, în ce mă privește vis-a-vis de cartea aceasta. Mulțumim, Costel. Mă îndrept acum spre domnul director, domnul Ciprian Gheorghe Luca. O întrebare, aș spune, foarte simplă, dar care, să spunem, generează destul de multe discuții, cel puțin în vremea asta pe care o trăim noi acum. Și Costel spune în partea introductivă că se spune, și asta am auzit-o din multe locuri, că cartea aceasta, Apocalipsa, este una dintre cele mai dificile cărți de interpretat, greu de înțeles, tocmai de aceea și apar tot felul de idei, unele mai năstuznice decât altele. Vreau să spun, Costel, și vreau să punem de la punctul ăsta, cartea aceasta se lansează într-o vreme destul de dificilă pentru lumea întreagă. O carte în care cuvântul Apocalipsa, o vreme în care cuvântul Apocalipsa este cam pe buzele tuturor, toată lumea vorbește despre sfârșit, despre dezastre, despre sfârșitul lumii și tot așa. Deci viziunea aceasta a lumii față de sfârșit devine din ce o preocupare mai vizibilă peste tot, atât în presă și în discuțiile pe care le avem, inclusiv în mediile noastre evanghelice. Vreau să spun, fiind o carte foarte dificilă, cât de importantă credeți, domnule director, că cât de important este ca această înțelegere corectă, ce înseamnă de fapt o înțelegere corectă a acestei cărți? Pentru că pornind de la nevoia aceasta de a ști exact ce spune cartea și mai ales fără să o luăm nici în stânga, nici în dreapta, ne putem ghida și până la urmă trasa direcția noastră către veșnicie împreună cu Dumnezeu sau în afara împărăției lui Dumnezeu. Cum vedeți dumneavoastră importanța aceasta, mai ales că în vremea aceasta tot se vorbește despre sfârșit? Da, încă o dată apreciez invitația autorului și a dumneavoastră de a fi în seara aceasta la lansare. Eu am să încep prin a remarca cât de reușită este chiar coperta cărții, deși se spune să nu judeci o carte după coperte, dar e foarte reușită grafica, culorile, așa că felicitări încă o dată, chiar și pentru aspectul cărții. Este desigur foarte important și cartea Apocalipsa și cartea fratelui nostru Costel Gheoancă și faptul că apare acum în acest context. Pentru că, așa cum ați remarcat, există tot felul de interpretări și de idei năstrușnice. Ceea ce eu apreciez foarte mult la modul în care fratele Gheoancă a interpretat și a scris această carte și cred că o face foarte utilă pentru cititorii ei în vremea aceasta, sunt următoarele trei aspecte. În primul rând, este scrisă în cheie eschatologică, cum altfel, dar foarte bine integrată în arcul narrativ al întregii Sfintei Scripturi, adică ceea ce se numește metanarațiunea Scripturii. Deci își găsește locul în canon, numai că și îl găsește, dar este foarte atent, chipzuit, plasat în acord cu interpretarea întregului canon. Asta este un lucru care e demn de remarcat, pentru că mulți dintre cei care se
încumetă, am vrut să spun aventurează, să interpreteze Apocalipsa. O fac după ureche și ca și cum e singura carte din Biblie, ca și cum Dumnezeu n-ar mai fi avut nimic de spus ca revelație și ca și cum s-ar întâmpla doar astăzi lucrurile acestea. Ori, clar, când citim Apocalipsa, nu avem voie să uităm că este marea finală, acel grand final, da, al unui arc narrativ care începe cu creația și se termină cu noua creație, îndreptarea și noirea tuturor lucrurilor. Ăsta e primul aspect pe care îl apreciez și cred că este util în a-l ține pe cititor sau a-l ajuta pe cititor să rămână în scripturi fără să, sau aș spune altfel, să rămână înrădăcinat în întreg planul, în întreg adevărul lui Dumnezeu, fără să distorsioneze nimic. Al doilea aspect este cel profund cristologic și pneumatologic. Cristologic pentru că, așa cum autorul remarcă, tema centrală a cărții este domnia celui ce stă pe tron și a mielului. Finalmente, Apocalipsa nu este despre sfârșitul lumii. De fapt, nici nu înseamnă sfârșitul lumii, ci este descoperirea sau revelația lui Iisus Hristos. Apocalipsis Iesu Christu. Astea sunt primele trei cuvinte pe care le citești în carte și care îți spun că tot ceea ce urmează să scrie Ioan sub inspirația Duhului Sfânt nu este despre cataclisme și sfârșitul lumii, chiar dacă astea sunt parte într-un fel din ceea ce se întâmplă, ci este despre domnia și despre supremația și despre suveranitatea celui care scrie cu penița lui și cu voința lui istoria. Și apoi este profund pneumatologică și pe mine, ca teolog pentecostal, spre exemplu, mă interesează foarte mult aspectul acesta și cred că e chiar neglijat de multe ori, pentru că, într-un anumit sens, ceea ce noi așteptăm, dincolo de descoperirea lui Hristos în cele din urmă, este venirea Duhului în mod plenar. Nu este venirea sfârșitului lumii. Credincioșii nu așteaptă sfârșitul lumii, așteaptă pneumatizarea sau înduhovnicirea întregii creații prin înnoirea pe care o aduce puterea celui înviat din morți. Deci, faptul că autorul centrează cristologic sau, aș spune, cristocentric, da? Și pneumatocentric interpretarea este extraordinar și lucrul ăsta va fi foarte, foarte util pentru cititor. Și al treilea aspect, și cu asta închei, îndrăgesc foarte mult tonul sau registrul pastoral în care este scrisă cartea, fără pretenții, cu toate că e bine scrisă, dar fără pretenții din partea autorului că este un comentariu, așa cum spunea, de valoare, știu eu, de importanță exegetică, tehnică. Este scrisă într-un registru pastoral și cred că lucrul ăsta se asortează foarte bine cu intențiile lui Ioan. Pentru că Ioan nu scrie cartea asta, sigur că o scrie sub inspirația Duhului, dar el nu scrie ca să-i bagi în sperieți pe creștinii de atunci sau să-i înfricoșeze. El o scrie cu un scop pastoral, ca, cu inimă de păstor, ca să îi ajute să accepte suferința și necazul ca având un rost, poate mai greu de sesizat în încercare pe moment, dar un rost care contează cumva în economia timpului lui Dumnezeu și în economia lucrurilor lui Dumnezeu. Practic, prin cartea asta, Ioan le spune cititorilor, merită să suferiți, pentru că suferința aceasta nu este finală, ea va fi urmată de slavă, de faptul că Hristos va avea ultimul cuvânt. Și tonul pastoral al cărții propriu-zise se regăsește, în opinia mea, în abordarea pastorală pe care autorul o face. Costel, încă de la începutul cărții, din prefață, menționează foarte clar că acest volum se adresează unui public larg, nespecializat în studiul teologic, dar care poate fi folosit în egală măsură și de către pastor, preot sau studenți în teologie. Foarte important lucrul acesta, pentru că vine pe o nișă, aș spune, un nivel mediu de înțelegere și chiar spune că clar, nu pune accent deloc pe senzațional și pe stilul acesta. Aș spune că nu e neapărat o nișă, este exact
nevoia. Grosul sau nevoia, pentru că nișa sunt până la urmă experții aceia în turnul de fildeș, care de multe ori sunt plini de resurse, iar oamenii creștinii, să spunem de rând, care nu au pregătire teologică, sunt văduviți de asemenea. Ori este exact ceea ce e nevoie. Da, slavă Domnului pentru lucrul acesta. Ne ducem către domnul conferențial al Universității, doctor Baban. Domnule profesor, o întrebare foarte dificilă pentru dumneavoastră. Cartea aceasta generează foarte multe controverse, foarte multe discuții. Unii ajung să studieze, pun ghilimele de rigoare, cu o anumită atitudine și inclusiv autorul atrage atenția asupra atitudinii cu care trebuie să ne apropiem de cartea Apocalipsa și chiar spune clar că această carte trebuie studiată cu smerenie. Și vedem și noi în jurul nostru că uneori cartea aceasta, mesajele care oarecum pretind că reies din studiul cărții apropo, de fapt sunt niște idei, niște lucruri care, să spun așa, niște roade ale unor lupte pe un teren de joacă, așa cum autorul spune chiar în prefață. Vreau să spun următorul lucru. Haideți să vedem ce este Apocalipsa până la urmă. Pentru că, iar citez, cineva spunea că parcă poporul român are o predilecție deosebită în a căuta înțelegerea vremurilor sfârșitului. Ba mai mult, sunt câțiva oameni care pretind că au o anumită înțelegere și aceste mesaje sunt transmise foarte larg și ajungem să fim martori și noi, și mai ales dumneavoastră, ca teologi, ca oameni specialiști în studiul Noului Testament, al Sfintelor Scripturi, și care înțelegeți inclusiv limbile în care s-a scris Sfânta Scriptură, sunteți uimiți și noi suntem uimiți de înțelegerile acestea greșite, care până la urmă nu duc decât la rătăcire și moarte veșnică. Haideți să vedem ce este Apocalipsa și ce ar trebui un creștin să înțeleagă din cartea Apocalipsa. Mulțumesc pentru întrebare, e interesantă. Eu vreau mai întâi să-l felicit pe Costel sau Constantin, cum vrei, să-ți spun că a încercat un comentariu aplicativ pe această carte. Oricum, felicitări pentru toată seria. Și Apocalipsa este o carte extrem de interesantă, care, scriam eu aici, e prețuită nu pentru că este inspirată, nu pentru că este înțeleasă. Adică... Interesant. Da, din cele mai vechi timpuri are părți mai ușor de înțeles, mai ales unde viziunile nu sunt încărcate de simbolism și unde narațiunea e mai simplă. Și are părți grele de înțeles, unde crezi că... Adică știi că ai citit, crezi că ai înțeles și nu este deloc adevărat. Din cauză că în calitate de carte este singura foarte consistent scrisă în acest stil. Avem cărți profetice, avem capitole apocaliptice, avem în Daniel, de exemplu, în Isaia, în Ezechiel, avem în discursul Mântuitorului Iisus, avem în Evanghelii porțiuni, câte două capitole, în Marcu 3, în Matei, așa zise, mica apocalipsă. Avem în Petru, avem în Tesalonice, în epistola 1 și a 2 a lui Petru, niște viziuni apocaliptice. Avem chiar și în Iuda ceva despre istorie. Avem în 1 Tesaloniceni, 2 Tesaloniceni, epistole Apostolului Pavel și în Romani. Apocalipsa înseamnă dezvăluire. Numai că revelație sau dezvăluire, câteodată mai glumesc și spun, nu întotdeauna lucrurile sunt dezvăluite. Uneori chiar sunt puțin învăluite, adică sunt prezentate un pic mai enigmatic, adică sunt mai greu de citit. Deci este o provocare Apocalipsa. De la început a fost. Creștinii din Siria, din Biserica Siriană, de limba aramaică, au obiectat puternic la primirea cărții Apocalipsa, deși venea de la Ioan și știa clar de aceea. Pentru că spuneau ei prea mult stil grecesc, prea multe imagini grecească, deși acolo întâlnești multe din Vechiul Testament, multe imagini și simboluri din Vechiul Testament. Dar, de exemplu, Apocalipsa e scrisă la întâlnirea dintre aceste două gândiri,
gândirea teologică vechi testamentală și simbolul de tip grecesc. Și zic o singură chestie. La un moment dat este prezentat că vine un cal vânăt, pe el este moartea și în spatele morții, în spatele calului, vine așa ca un scutier, zice locuința morților. Dar în limba grecești, în limba greacă, moartea poartă numele zeului morții, Thanatos. Iar locuința, ceea ce e tradus cu sălașul morților sau locuința morților, este Hades, care în alte părți, chiar de exemplu în traducerile ortodoxe, este tradus cu iad. Și este Hades, atât locuința morților, cât și zeul morților. Deci avem... cartea e revelată în așa fel încât să atragă atenția atât celor care au citit Daniel, de exemplu, clar, simbolurile sunt multe din Daniel, dar și celor care vin pe altă filieră a unei culturi grecești și spune, stai un pic, cine are control asupra pământului? Și atunci, asta spuneam, este o carte prețuită mai mult pentru că este inspirată, nu pentru că este înțeleasă. Putem să înțelegem. Și aici cred eu că este unul din marile merite al lui Costel, autorului Constantin Gheoancă, și anume, el a făcut o carte aplicativă, zice, comentariu aplicativ. Într-adevăr, cum spunea și invitatul dinainte, dacă făcea un comentariu în care să se lupte cu teoriile interesante, complicate și valide, era probabil greu, împovăra cititorul cu o muncă la care, dacă citea primele 3 pagini, zicea, asta mai încolo, când o să fie iarnă și focul arde în sobă, nu trebuie să mă duc nicăieri. Dar, nu somnifer, dar trebuie să stai să curgeți așa pe delete, mai bea o cafea, bea un ceai, iar o cafea, până la urmă să înțelegi ceva. Dar el face un comentariu aplicativ care, să nu uităm, colegul Constantin Gheoancă este un specialist pe predicare și pe filozofia omului, care e al doilea doctorat? Antropologie. Bun. El se apropie de subiectul greu al Apocalipsei. Nu neapărat încercând să răspundă la toate întrebările. Și îi recunoaște prin diverse părți ale cărții. Dar dând în punctele esențiale interpretări valide care pot fi aplicate. Acum, în activitatea mea de pastor și de profesor am întâlnit oameni care sunt extrem păstori, deci nu vorbim de studenți. Păstori care au depus de mult armele. Deci trebuie să fac un studiu special. Ei predică așa, din Apocalipsa predică din primele 3 capitole, pentru că acolo sunt niște mesaje, 7 mesaje către 7 biserici din partea Mântuitorului cel înviat, cu autoritate, le spune, de asta știu cine ești, ai făcut bine aici, dincolo n-ai făcut bine, lasă-te de asta, apucăște-te, dacă te întorci, o să-ți dau nu știu ce în împărăția cerului, un chei, să stai pe tron alături de mine, așa, dacă nu, îți iau sfeșnicul, îți iau butare, îți iau una și alta. De acolo se predică. La fel și cartea Evrei. Dacă întreb pe așa, de unde predică? Un pic la capitolul 11 și 12 despre credință, cum să fii credincios până la moarte, undeva pe la început că Dumnezeu... Dar în rest, deci aceste 2 cărți, Evrei și Apocalipsa, prin definiție, în mintea multor pastori, sunt lăsate pe locul ultim și penultim, nu știu care vine, dar alea sunt 2 locuri rezervate pentru ele. Și atunci, ce face frate Costel este că, colegul meu, profesor Costel, ok? Aici o să fiu un pic ambigu, că oricum mă bucur de cariera lui, mi-a fost student, mă voi adresa ca unui coleg. și în păstorire și în predare. Ei, aici face un lucru interesant. Deci, el oferă o recuperare a lecturii și a aplicației. Deci, nu ridică pretenția că răspunde la toate întrebările. Le lasă așa. Unori e transparent și zice, poziția mea ar fi pe aici, pe acolo. Nu intră într-o controversă în care se citeze 10 autori care sprijină pe el, 10 autori care sprijină cealaltă punct de vedere. Și ori asta e important, pentru că, mai ales trăind în vremurile noastre, ar fi cazul să citim Apocalipsa. Și să o citim cu folos, să aplicăm. Eu nu zic înțelegem totul, dar destul de mult în care Duhul Sfânt a inspirat pe autor, clar, și trebuie să preluăm avertizări sau încurajări. Apocalipsa e o carte
a încurajării să trăim o viață sfântă în așteptarea venirii Domnului Iisus și a judecării pământului. Că, până la urmă, asta e o mare nădejde. Sigur că ne se face un pic pielea găină. Dacă judecă, judecă și pe toți și pe noi. Am mai un verset în Ioan care zice că cine a crezut în Domnul Iisus a trecut de la moarte la viață și nu mai trece prin judecată. Dar totuși ar mai fi o evaluare pentru răsplătire, se pare, așa se înțelege din Noul Testament. În orice caz, Apocalipsa, deci o astfel de carte este, pe care o reții că inspirată, nu că pretinzi că ai înțeles totul, și e o carte de genul pe care la adolescență crezi că o înțelegi. Sau una. Crezi atunci, știți că adolescenții sunt de două, trei ori mai deștepți decât toți oamenii. Dacă îi întreb, ei, părinții n-au dreptate, ăia n-au dreptate, ei știu toți. Atunci zice, băi, doamne, acum învață repede, fă liceu, fă facultatea, căsătorește-te, că acum le știi toate. Cum ai trecut 21 de ani? Nu o să mai înțelegi. Cam așa este cu Apocalipsa. Da, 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 mulțumim foarte mult. Ne ducem la prietenii noștri, invitații noștri care sunt online. Frate Gelu sau Valentin, unul din dumneavoastră, din voi, care vă simțiți confortabil, vreau să discutăm puțin despre prima parte a cărții Apocalipsa, cartea aceasta foarte mult predicată, atunci când trei capitole, da? Atunci când vorbim despre cele șapte biserici, despre mesajele către cele șapte biserici, știți că și aici este o sunt interpretări diverse. Unii le situează ca epoși, ca știu ce, lucruri care vor veni. Haideți să vedem cum vedeți voi perioadele acestea, cum vedeți voi mesajele acestea către cele șapte biserici și unele dintre ele sunt foarte, foarte dure. Aș spune că se potrivesc cu vremurile noastre. Vreau să aud și părerea voastră, dragi prieteni. Acum le dăm întâietate cu altuia. Îmi permit eu să încep, Cătălin. În același timp spun că citind cartea asta am avut o surpriză extraordinară. Eu, bineînțeles, înțeleg ce înseamnă un comentariu biblic aplicativ. Dar mi se pare că din expresia aceasta cuvântul cheie este aplicativ. Și am fost surprins. Am fost surprins ca, de exemplu, în capitolul 1, în primele 8 versete, să văd 16 aplicații în ceea ce Costel a prezentat aici. A fost o surpriză extraordinară. Am avut harul ca să pun mâna pe cartea aceasta când încă era fierbinte, scoasă de curând de la tipar. Costel, în ziua în care a scos-o, așa a dus-o la Reșița. Am avut o întâlnire, o conferință pentru familii și el a venit cu câteva zeci de cărți. Mi-a zis, le-am adus, sunt cu mine. Iar eu i-am zis, Costel, super, le lași aici la Reșița și cu ocazia în care ne vom întâlni cu colegii păstori, am să le vorbesc despre cartea ta. Și el a zis, nu, asta e pentru frații din Biserica Speranța. Asta este pentru orice membru. Comentariul ăsta nu este un comentariu la un nivel la care simpli membri din biserică să nu înțeleagă nimic. Nu, e unul aplicativ. Și citind cartea am înțeles că acesta e adevărul. Am avut o surpriză ca în duminica în care Costel a fost împreună cu noi prezentând cartea aceasta bisericii să fie epuizată în aceeași zi. O surpriză extraordinară. Și asta dovedește prețuirea de care se bucură Costel în mijlocul bisericii, aprecierea și de asemenea poate interesul fraților în perioada aceasta, în vremea aceasta, pentru o asemenea carte. Acum, pe de altă parte, eu sunt subiectiv, vă mărturisesc lucrul acesta. Nu e prima carte pe care o citesc scrisă de Costel, ci este a treia. Dar, așa cum am zis, a fost pentru mine o carte surprinzătoare. A fost o carte surprinzătoare datorită modului și abordării pe care autorul a prezentat-o în cuprinsul ei. E o carte de care, cred eu, aveam nevoie. Aveam nevoie noi ca slujitori. Și de asemenea avem nevoie noi ca și biserici. Da, sunt niște vremuri numite de mulți apocaliptice,
evenimentele ce se succed cu repeziciune sunt interpretate într-un fel sau altul și versete din Apocalipsa sunt scoase din context și așezate în contextul evenimentelor sociale, evenimentelor pandemice chiar prin care trecem. În ceea ce privește primele trei capitole, da, așa cum spunea Cătălin, sunt extraordinar de actuale. Privind în ele, privim la biserică, privind la situația în care trecem, privind în jurul nostru, vedem lucruri pe care le putem constata în vremurile noastre, în bisericile pe care le slujim. Din nefericire este nevoie de atenționare, din nefericire este nevoie de o reîntoarcere la dragostea dintâi, este nevoie de a accentua din nou faptul că Hristos este pe tron, că El este stăpânul, ni se atrage atenția nouă ca slujitori, că vom răspunde înaintea lui Hristos, că vom da socoteală de lucrarea ce ne-a fost încredințată, ni se amintește nouă conducătorilor, liderilor bisericilor locale faptul că Dumnezeu veghează, că Dumnezeu este în control. De asemenea, e o încurajare deosebită. E o încurajare deosebită pentru vremurile acestea, ceea ce spune cartea Apocalipsa și, da, este o descoperire a vremurilor din urmă, dar este în același timp o descoperire a stării bisericii actuale. Și mă bucur că autorul, Lucrez Costel, a prins aspectul acesta foarte bine. Așa cum spuneam, aplicațiile sunt foarte clare, nu-i loc de interpretare în privința aceasta, în perspectiva aceasta. La începutul cărții menționează aspectul acesta. E o carte deosebită, ne prinde foarte bine și am fost de asemenea cercetat de ce a spus domnul profesor Baban. Eu sunt unul dintre aceia care n-am îndrăznit să trec mai departe din capitolul 3 cu predicarea cărții Apocalipsa. Și asta poate și datorită lipsei unui suport, cum e cartea aceasta, un suport aplicativ, o înțelegere a modului în care Costel vede lucrurile. Și aici sunt subiectiv, pentru că gândim la fel din punct de vedere teologic, gândim la fel din punct de vedere a perspectivei escatologice și din perspectiva aceasta mi-a plăcut foarte mult cartea pentru că gândim la fel din această perspectivă și repet, sunt subiectiv. Da, sunt subiectiv pentru că este o carte extraordinară, sunt subiectiv pentru că Costel este prietenul meu și de asemenea sunt subiectiv pentru că am găsit o carte scrisă pe Apocalipsa, care poate să fie citită de membrii simpli ai bisericii și care să înțeleagă perspectiva pe care el o are și mesajul acestei cărți. Încă o dată, felicitări, Costel, pentru modul în care ai redactat cartea aceasta. Costel a simțit nevoia. Cred că și l-a ascultat multe predici. A văzut că e o lipsă în predicare din celelalte capitole ale cărții și știu că ne mai pregătește o surpriză, o să o spunem la final despre următoarea carte, tot în zona aceasta a lipsei de predici. Așa că, Valentin, fii atent, o întrebare așa puțin mai din helicopter view, da, puțin mai de sus, ne uităm puțin la carte, dacă începând de la primul capitol până la final vedem o grămadă de termeni, să spunem așa, care la un moment dat zici că n-ar avea nicio treabă. Se vorbește despre lupte, se vorbește despre aliați, despre răscumpărare, despre judecată, despre pedeapsă, judecată finală. Da, tot felul de animale, simbolistic asta este destul de prezentă. Vorbim despre victoria mielului, vorbim despre nunta mielului, vorbim despre împărat, marele tron, da, se vorbește foarte mult despre tron. Cum vezi tu aspectul acesta, finalul, să spunem, cărții, modul în care tot acest plan de mântuire a lui Dumnezeu se încheie și cum, să spunem, ar trebui să privim noi ca și credincioși toată această viziune din partea lui Dumnezeu? Că până la urmă am înțeles că această carte este o descoperire, este o viziune care vine prin Duhul Sfânt.
Da, așa cum spuneai, de multe ori termenii ăștia oarecum complicați, apocaliptici în cele din urmă, ne sperie și aici e oarecum ciudățenia, pentru că această carte a fost o carte menită să îi încurajeze pe credincioși. Scopul ei a fost să le dea putere în fața persecuțiilor, a greutăților de tot felul, și din păcate noi am ajuns să interpretăm și să abordăm cartea Apocalipsa într-o asemenea manieră încât câteodată după studiul ei, după unele abordări ale ei, ca să nu mai zic despre ecranizări ale Apocalipsei, plecăm mult mai speriați. Acum, ceea ce m-a, ca să spun așa, m-a uns la suflet în timp ce am parcurs cartea aceasta a fost faptul că la fiecare capitol, la finalul fiecărui capitol, chiar înainte de rezumat, există o rubrică intitulată Perspectiva Cristocentrică. Și mi-a plăcut deosebit de mult aspectul acesta, pentru că în cele din urmă, așa cum sublineau și antevorbitorii mei, cartea Apocalipsa este despre Domnul Isus Hristos, este descoperirea lui Isus Hristos. Întotdeauna ar trebui să plecăm de la Apocalipsa cu Isus Hristos în minte. Am înțeles corect Apocalipsa, am studiat-o corect, am aplicat-o corect. Dacă lipită de mintea noastră, de inima noastră, rămâne imaginea lui Isus Hristos. Din păcate, poate e deprisos să mai spun, am citit multe articole, chiar și cărți, după care rămâi în minte cu alte imagini după ce ai studiat cartea Apocalipsa. Stalin și-a avut vremea lui, unii predicau la vremea aceea, acum s-a trecut și de Stalin și de Hitler, momentul a fost depășit, au venit alții la rând. Dar Iisus Hristos trebuie să rămână în mintea noastră și Costel reușește să facă lucrul acesta, dar mai mult decât atât, nu este doar imaginea Domnului Iisus Hristos, ci Apocalipsa subliniază că Domnul Iisus Hristos este cel biruitor. Domnul Iisus Hristos biruiește. Și cartea Apocalipsa, la fel ca întreaga scriptură, și lucrul ăsta e fascinant și la Biblie în general și la Apocalipsa, este o carte sinceră. Este descoperirea lui Iisus Hristos și Iisus Hristos nu le ascunde credincioșilor lui de atunci și nici celor de azi faptul că vor suferi. Cartea Apocalipsa ne descrie momente de persecuție, de suferință extreme câteodată. Și cei credincioși, de pildă, avem pe sfinții de sub altar care strigă: Doamne, până când vei zăbovi să răzbuni sângele nostru? Și răspunsul pe care îl primesc aceștia, într-un fel, ne sperie, pentru că Domnul spune: mai trebuie să așteptați un pic. De ce să mai așteptați? Pentru că mai trebuie să moară și alții. Ni se vorbește apoi despre cei care au biruit și care nu și-au iubit viața chiar până la moarte. Deci, cartea Apocalipsa, la fel ca de pildă cartea Faptele Apostolilor, este o carte care ne descrie într-un mod cât se poate de real, cât se poate de concret, suferințele prin care vom trece, dar împletit în cartea Apocalipsa cu această descriere a suferințelor, este biruința lui Iisus Hristos. Iisus Hristos a biruit, dar el a biruit fiind miel, a biruit în calitate de miel, a biruit prin jertfă, a biruit prin sângele vărsat, iar noi, cei care îl urmăm, suntem chemați să mergem pe aceeași cale, să biruim la fel ca el, având garanția biruinței, dar același gen de biruință, să nu ne urâm viața până la moarte. Așa că, într-adevăr, așa cum ai spus, sunt mulți termeni și multe episoade sumbre care ne sperie, dar dincolo de toate acestea este imaginea mielului care rămâne biruitor. Și cartea nu se încheie cu un episod sumbru, ci cartea se încheie cu o nuntă. Și în astfel de vremuri ca cele pe care le traversăm, e o încurajare deosebită să știm că, deși încercarea lovește și lovește și pe creștini, Iisus Hristos este același, puterea lui este aceeași,
și putem să rămânem fermi și încrezători în el. Și aici aș aprecia și aș sublinia și detaliul acesta tehnic. Încă de la început, Costel, în partea introductivă, își face timp să explice o mulțime din termenii aceștia care ne sperie atunci când abordăm Apocalipsa, și astfel încât atunci când începem să citim cartea, deși deja având termenii aceștia clarificați, ne este mult mai ușor. Mulțumesc, Valentin. Următoarea întrebare este o întrebare pentru toată lumea, pentru toți invitații, așa că vă rog să interveniți atunci când este nevoie. Și încep cu Costel. Costel, cartea Daniel, cartea pe care am început-o, văd că ai și tu o preferință. Mergi în zona aceasta profetică foarte mult. Cartea Daniel, acum mergem spre Apocalipsa, Revelația, da? Și probabil urmează ceva tot așa de important și de interesant pentru vremurile acestea. Am discutat foarte mult când am studiat cartea și am prezentat cartea Daniel despre suveranitatea lui Dumnezeu. Știu că a fost o preocupare și chiar spune, la un moment dat tu spui că tema centrală a cărții Apocalipsa este domnia celui ce stă pe tron și a mielului. Cu alte cuvinte, suveranitatea lui Dumnezeu. Cel Dumnezeu este încă în control. Uitându-ne la ce se întâmplă în jurul nostru, haideți să ne uităm totuși la realitatea aceasta care ne înconjoară, la mesajele pe care le vedem. Am avea impresia și tindem să credem, firea aceasta omenească, că parcă Dumnezeu nu mai e în control. Totul s-a perturbat atât de tare încât parcă mergem așa, fără nicio direcție, parcă lucrurile care le așteptam și generații de credincioși le-au așteptat întârzie să vină, ne-am pierdut poate nădejdea unei reveniri a Domnului Hristos, a unei întâlniri cu mielul, da, la nunta mielului, și ne mai întrebăm dacă Dumnezeu într-adevăr mai e cu noi și a luat mâna de pe pământul acesta și suntem pradă haosului, sau încă e un plan în care Daniel, cartea Daniel, am stat și am discutat cu Costel foarte mult. Aș vrea să aud care e părerea dumneavoastră, mai e Dumnezeu în control, uitându-ne la prezent și la ceea ce cartea Apocalipsa spune. Vă rog să interveniți atunci când considerați. Costel, încep cu tine. Da, eu o să fiu foarte scurt. Prefer să le ofer oportunitatea invitaților noștri să dezvolte mai mult aceste lucruri. Cu siguranță Dumnezeu este în control. Este o temă centrală a întregii scripturi, cum spunea foarte frumos mai devreme Vali, dar în special o temă a cărții Apocalipsa. Dar ce este interesant de văzut în special în cartea Apocalipsa este modul în care Dumnezeu guvernează lumea și stă pe tron. El nu o face într-un stil dictatorial, nu o face panicat, nu trebuie să țină hățurile foarte strâns ca să se asigure că lucrurile se întâmplă așa după cum dorește el. Dumnezeu are posibilitatea și asta nu-l face să fie mai slab, dimpotrivă, chiar mai puternic, mai impresionant în suveranitatea lui, să guverneze lumea exact fără abatere spre planurile sale eterne, lăsând spațiu de manifestare unor agenți morali liberi, care la un moment dat pot să facă răul, cum ar fi, de exemplu, persecutorii, cum ar fi această alianță între Satana, profetul mincinos și Anticrist și alte forțe ale răului care coalizează. Deci Dumnezeu nu este ca noi, nu se panichează, nu simte nevoia unui control din acesta de tip polițianist, ci el este atât de stabil pe poziție, planurile sale sunt perfecte și poate să folosească în economia și în planurile sale și să întoarcă chiar și răul spre bine, încât modul în care el guvernează adeseori este un mod subtil, uneori o face, intervine și foarte puternic și scutură universul, dar de multe ori el guvernează ca un susur blând. Asta trebuia să înțeleagă, că Dumnezeu nu se arată doar în foc și în furtună, el poate să guverneze în cursul normal al lucrurilor. Mulțumesc. O altă părere? Continu eu atunci. Te rog. Dacă este în ordinea pupitrelor. Ai menționat și tu, Cătălin, și apoi Costel, sigur, ca autor a subliniat lucrul acesta despre ordinea în care cărțile au apărut.
Eu m-am prins de ceva vreme că e programatic apariția aceasta cărților. Și când am spus în prima mea intervenție că el scrie în cheie satologică, m-am referit exact la ce urmează să spun acum, și anume că începând cumva de la jumătatea Scripturii și apoi de la sfârșit, Daniel și Apocalipsa, cu esatologia, Costel cred că își setează cumva tonul pentru ceea ce urmează, pentru serie, în sensul că Scriptura este văzută și interpretată în lumina revelației, a eschatonului, dacă vreți, final. Asta mi-amintește de Domnul Iisus Hristos, care în Evanghelia după Marcu, de exemplu, le cere unora dintre beneficiarii minunilor lui să nu spună nimic până când va învia. Și ceea ce dă de înțeles acolo este că viața lui și învățătura lui trebuie interpretată în lumina învierii. Tot așa cum, probabil, ceea ce urmează să primim de la autor trebuie interpretat programatic în lumina eschatonului, a viziunii lui Dumnezeu și a revelației lui Dumnezeu. Cred că e important lucrul acesta. Acum, vorbind despre miel, pentru că s-a amintit despre mielul care stă pe tron, eu cred că Apocalipsa a fost și este extrem de relevantă ca model pe care îl propune din punct de vedere nu numai religios, ci și sociopolitic. Pentru că modelul de putere pe care Hristos îl prezintă sau este prezentat ca fiind el modelul acestei putere, nu este taurul, leul, nu știu că, deși el este din leul din seminția lui Iuda, ci este mielul junghiat. Mielul junghiat. Modul lui de a conduce lumea nu este prin a răgni, nici prin a sfâșia, ci este prin a se lăsa junghiat, rănit. Și aici este, întrebai tu, dacă Dumnezeu mai este în control. Tocmai că aici este frumusețea și gloria stăpânirii lui Dumnezeu. Modelul lui de putere nu este cel pe care uneori, din nefericire, chiar în vremea aceasta noastră, mulți îl prefer, mulți dintre creștini, să pună mâna pe butoane, să facă ei, să conducă ei lumea, să dea legi, să facă toată lumea să trăiască după cum vor ei și să pună ei la punct lumea. Nu, Hristos nu face asta. El se lasă răstignit din dragostea cu care îmbrățișează pe toți. Și apoi această dragoste este irezistibil de convingătoare pentru toți cei care în retrospectivă se uită apoi și sigur cred în el. Deci este un foarte puternic și relevant model religios, dar și sociopolitic. Unele dintre titlurile care sunt extraordinar de inspirate, mă scuzați, dar eu remar de la coperți până la titluri, mă uit, mai ales la un predicator așa bun ca și Costel, e fain să iei idei de titluri de predică de aici și de... În sfârșit, este una aici tare de tot, Lacrimi în tabăra coaliției, anticristice și bucurie în ceruri. Câteodată și în coaliții mai sunt lacrimi. Apropo de aspecte sociopolitice. Trebuie să specific treaba aceasta. Specialitatea ta este teologia publică, așa da. Că... Păi de asta mai am permis comentariul și mai zic una tare de tot. Ospățul nunții mielului versus, am spune, aici scrie și masa funebră a vrăjmarului. Niște imagini extraordinare, dar forța lor de a sintetiza, de a surprinde, mi se pare extraordinară. Încă un lucru și cu asta îmi închei intervenția, pentru că am vorbit despre un registru programatic, esatologic, sau de interpretare în registrul acesta al esatologului, mi se pare că ceea ce Costel încearcă să facă, nu știu dacă el va fi de acord cu ceea ce spun eu, până la urmă, așa,
Dacă ne imaginăm că Costel conduce aici o mașină, da, și încearcă să... este ca și cum se uită, el nu se uită în spate, nu se uită în lunetă, el se uită pe parbriz, în față, la ceea ce este așezat, dar în același timp cu un ochi se uită în oglinda retrovizoare a profețiilor din trecut și este modul acesta extraordinar de a fi cu ochii spre cer, dar cu picioarele pe pământ. Și ancorat în profeție și în istorie, în ceea ce Dumnezeu a promis. El pare că începe cu oglinda retrovizoare, că se duce la Daniel și așa, la Apocalipsa, dar nu este o începere cu trecutul, din felul în care eu simt, este o privire spre viitor cu ochiul la retrovizoare, în așa fel încât direcția mașinii, direcția de interpretare să fie una bună și sigură. Slavă Domnului! De acord. Mulțumesc! Slavă Domnului! Așa am simțit eu! Da, corect. Doamna profesor Baban, am o întrebare, mi-e și teamă să o pun, dar o pun, numără, ca să mai mișcăm puțin discuția. Foarte prezentă și de-a lungul întregii scripturi, dar și în cartea Apocalipsa se vorbește despre închinarea la idol, despre lepădarea de credință, fiară, antichrist și e un subiect destul de prezent și astăzi în discuțiile din jurul nostru. Haideți să vedem puțin despre subiectul ăsta al apostaziei și al lepădării de credință în zile din urmă. Ați văzut că e un subiect și știu că oricum am discutat subiectul acesta, generează comentarii și va genera probabil și în continuare, dar dacă toți suntem aici și ne permite și timpul și putem să discutăm, vreau să discutăm, să înțeleagă odată tot românul și să fie motivat să se lămurească citind cartea aceasta, cel puțin să stabilească un nivel cât de cât pe înțelesul tuturor a ceea ce înseamnă apocalipt, sfârșit și închinarea la tot felul altceva de afară de Dumnezeu. Ce este lepădarea de credință, ce înseamnă închinarea la idol și mai mult care este până la urmă care sunt implicațiile, pardon, acestor acte deliberate. Vreau să spun asta. Închinarea la idol o faci în mod voit, la fel lepădarea de credință o faci, plus mai spun de pecete, fiare și tot felul de orătănii pe care le întâlnim în jurul nostru, în discuții online și mai spun chiar și prin biserici. Okay. Întrebare interesantă, pe fond, dar lepădarea de credință nu un termen care apare în Apocalipsa. Asta e. Am spus de-a lungul întregii scripturi. O observație apare în 2 Tesaloniceni, unde spune nimeni să nu vă amăgească în vreun chip, căci nu va veni înainte să vină lepădarea de credință și fără înainte de a se descoperi omul fără de legii sau fiul pierzării. În speță este vorba despre venirea Domnului Iisus Hristos. Și asta ne arată că Dumnezeu are un fel de calendar pe care El știe. Ucenicii l-au întrebat adesea pe Domnul Iisus, chiar și după, și înainte de a învia și după, și El a zis acestea, lasă că le păstrează Tatăl. Domnul Iisus nu prea, de puține ori s-a băgat. A spus lucruri despre viitor, dar cu grijă. Și aici, ca să răspund la întrebarea dinainte, și mă întorc imediat la asta, Apocalipsa este o carte a revelației, dar Dumnezeu păstrează multe lucruri din escaton, din viitor, și multe lucruri din veșnicie încă secrete. Nu înseamnă că ni le va ascunde întotdeauna, dar ne-a dat repere esențiale și pe reperele esențiale noi trebuie să mergem. Eu cred că Apocalipsa se aseamnă mai mult cu o busolă. Ori de câte ori cineva vrea mai mult decât să știe direcția, vrea și detalii, să cunoască culorile, știu eu, sau datele, în calendarul, ceasul în care va veni Fiul Omului, adică Domnul Iisus Hristos, atunci primejdea de erezie, ca în principiul lui Heisenberg, crește enorm. Cu cât vrei să știi mai mult localizarea, nu mai știi nimic despre energie. Cu cât vrei să știi energia, nu mai știi despre localizarea unui electron, poate, nu știu dacă câți mă urmăresc, dar asta e principiul. Principiul incertitudinii lui Heisenberg. Când vrei să știi ceva, altceva alăturat, nu mai știi, cam asta ar fi, sau complementar. Și atunci, Apocalipsa este
o busolă care arată direcția principală. Așa cred că ar trebui să fie folosită ca să navigăm în apele istoriei. Pentru că de multe ori se spune lucrurile acelea nu le scrie. Sau chiar și în Daniel, păstrează, sunt pecetuite. La sfârșit cineva o să le citească, atunci o să înțeleagă. Deci sunt lucruri pe care Dumnezeu le păstrează pentru timpul potrivit. Iar noi cred că citind întreaga Biblie ar trebui să ne învățăm să fim încrezători în Domnul și să vedem busola. Chiar schema Apocalipsei este, apropo de asta, e greu de interpretat Apocalipsa, pentru că se bazează așa, pe o istorie a judecății pe pământ, care este comandată de o închinare care în spațiu veșnic are loc undeva în templu ceresc și durează probabil o oră, două. Deci o oră, două, ca o închinare obișnuită la templu, în templu ceresc, unde e trenul, unde e tronul lui Dumnezeu, când se sună din trâmbiță, când se varsă potirul, pe pământ se traduce în epoci de judecată până la sfârșit. Deci, cele două perspective cronologice sunt vast diferite. Adică acolo trece puțin, e relativitatea timpului, un pic condensat. Aici se întâmplă epoci de 7 ori așa, de 7 ori altă trâmbițe, 7 peceți, 7 trâmbițe, 7 potire și nu știu ce. Deci, e o carte foarte interesantă. M-ați întrebat apoi despre idoli. Sigur că tendința omului păcătos, nu omului în felul în care l-a creat Dumnezeu, dar tendința păcatului este să înlocuiască pe Dumnezeu de la închinare. Asta se bazează chiar pe ispita satanei pentru cei din grădina Eden. Dumnezeu nu are dreptate, Dumnezeu nu este bun, Dumnezeu nu vrea ca noi să fim promovați și să ajungem ca El, cu toate că asta e cea mai mare minciune, pentru că deja ai creație după chipul și asemănarea. Deci asta e o contradicție în termeni. Cum adică te-am creat după chipul și asemănarea mea și vine șarpele și spune nu, El nu vrea să fie asemănat cu El. Deci tendința omului păcătos este să înlocuiască pe Dumnezeu din centrul vieții sale. Ori aici intervine ceea ce aș numi teologia imaginii. Adică noi suntem imaginea lui Dumnezeu. Dumnezeu vrea să fim întipărirea și manifestarea ființei Lui în univers. Și prin om, Dumnezeu conduce și va conduce universul, și dacă nu se vede asta bine acum, se va vedea după înviere, în cerurile noi și pământul nou. Se vede însă și acum prin faptul că o persoană care este om, apropo de Evrei, capitolul 1 și 2, Fiul întrupat, Iisus Hristos, El este la vârful conducerii, fiind regele regilor și împăratul împăraților. Deci, Dumnezeu se exprimă prin om. Omul căzut în păcat, în loc să se întoarcă ca să mulțumească lui Dumnezeu, să se centreze pe El, are o tendință irezistibilă. Unii zic că harul irezistibil, cred că tata, stai să vezi ce irezistibil e păcatul dacă nu ești mântuit. Spre a pune altceva. Când ai pus altceva, fie că te pui pe tine, fie că ai pus pe diavol, fie că ai pus un obiect fără viață, fie că ți-ai pus un simbol, un logo de firmă, de Chevrolet, Jaguar sau ce vrei, că până la urmă și noi cu animalele astea recunoaștem forța simbolisticii. Ne trebuie un mic crocodil, un mic Jaguar, o chestie, un logo, să ne atașăm mintea, simbolurile de ele. Asta e antropologie. Ok. Asta este idolatrie. Și atunci, da, am întâlnit un, mă rog, niște profesori, un film, mai multe chestii, care zice, captivitatea formei, în loc să mai gândesc principial, forma mă fură. Așa începe idolatria. Te fură forma în loc să te, sau creatura în loc să te, să-ți aresteze atenția și să te atragă permanent de definitiv creatorul. Și cred că asta este problema. Și până când nu se rezolvă asta, prin nașterea de sus, prin venirea Duhului Sfânt, care vine din cauza că Iisus Hristos a murit pentru păcatele noastre, până când nu suntem refăcuți, asta înseamnă, în Hristos suntem făpturi noi, suntem reașezați, remodelați, recentrați. E ca și cum a avut loc un accident așa groaznic, încât dintr-o mașină Mercedes foarte bună, a rămas doar o pictură de genul Picasso, adică roata aici, cealaltă aici, știți cum e, nasul e aici, ochiul, așa, și formă zici ce impresie artistică. Ceea ce e foarte interesant, că îl prețuiesc pe Picasso, nu vă faceți probleme, dar cam așa arată mașina vieții umane, total deplasată. Și atunci Hristos zice, hai să vă recentrez în mine. Și asta este mântuirea. Deci idolatria aici ne aduce, într-o schimbare a centrului și o tiranie a formei. Uitați-vă că orice păcat, de la a fi gurman, de la a bea până la sexualitate, forma
te domină și te înrobește, nu ești în stare să rămâi principal în Dumnezeu, să reflecți, să reflectezi chipul, să lași să se reflecteze chipul său în tine. Deci asta numește teologia imaginii. Ok. Și atunci, în formă, vorba lui Titu Maiorescu, că România au înclinație să aibă forme fără sens, adică repetă formele civilizației, dar fără să fie pătrunși de conținut sau fără să aibă conținut la un nivel acceptabil. Diavolul în Apocalipsa face mereu ce face Dumnezeu. Vrea să limite ca să se înlocuiască. Asta este. Îl limită ca să înlocuiască. Și cred că diavolul, un fel de satana, este un fel de avocat al supremației materiei, în sensul că Doamne, ai creat un univers material, acum ăsta trebuie lăsat să se autodetermine. Ok, deci primul care pune pecete pe 144.000 de credincioși apar de două ori și cu semnificație diferită, după părerea mea, dar n-am verificat să văd ce spune exact aici, cum comentează, dar cred că a găsit Costel o aplicație bună. Am verificat în alte capitole, sau m-am uitat, nu am verificat. Mă uit să văd ce spune, sunt curios. Ok. Primul care pune peceta ca să pe oameni este Dumnezeu. În Apocalipsa. El pune pe 144.000. Înainte de asta, pe noi toți, zice, v-am pecetuit prin Duhul Sfânt. Deci, peste noi, așa cum stăm de vorbă, dar nu se vede invizibil, e o pecete. Spune, asta e proprietatea mea. A pus steagul pe lună. Pe noi, păi, e steagul Dumnezeu. Asta e proprietatea mea. Diavolul, ca să concureze pe Dumnezeu, zice, și eu sunt cineva, și eu sunt o mare persoană. Pun și eu pecete. Pe urmă, Dumnezeu se întrupează. Și eu fac chipul meu. Chiar ai chipul fiarei, ai nu știu ce. Și atunci, da, în Apocalipsa găsim, într-o formă poetică, simbolică, profetică, apocaliptică, aceste înlocuiri ale Dumnezeu. În final, însă, toate se distrug, sunt destinate fie focului, realmente, fie focului iadul, adică focului veșnic. Și este foarte interesant. Aș vrea să spun că Apocalipsa e o carte care te pune prin gânduri, prin faptul că este un fel de... Apropo, erau în zilele astea filmul și termin imediat. Matrix Reloaded, adică Matrix reîncărcat. Și îmi place filmul. Parcă sunt mai întunecate următoarele seriale, dar primul a fost mai interesant. Ok. E o idee. Poate odată facem o emisiune despre Matrix sau despre aceea. Literatura științifică fantastică din punct de vedere al Noului Testament. Și Apocalipsa. Nu știu. Problema este asta. Deci, Apocalipsa, în ultimele capitole, e un fel de Eden Reloaded, adică reîncărcat. Dumnezeu aduce lumea, dar o aduce într-un punct de fericire, însă nu în cerurile vechi și în pământul vechi. Cer nou, pământ nou. Nu la țară, vreau să spun în Eden, unde grădină, ci într-un oraș, deci zonă suburbană. Din oraș curge un râu și sunt copaci, așa. Este copacul vieții și, interesant, lipsește copacul cunoștinței binelui și răului. S-a încheiat examenul la etica cosmică. Pentru că noi toți cei care ajung în pământul nou și cerul nou, zic așa, Doamne, Tu definești binele și răul. Apocalipsa este despre această încheiere fericită. Nu știu dacă am răspuns. Bana. Și trebuie să ne ferim de tentația de a pune în locul Creatorului creatura, de a cădea sub tirania formei. Surogatul. Nu neapărat. Arta este atracția formei, dar forma este așa de interesantă încât îți poate atrage atenția asupra ei și să nu mai vezi conținutul. Ori conținutul e foarte important. Domnul Iisus Hristos, despre care zice Domnul Iisus, Tatăl Ceresc, acesta e Fiul meu preobit în care îmi găsesc toată plăcerea mea. Deci conținutul e o relație. Slavă Domnului, mulțumim. O ultimă întrebare pentru... Înainte de a-i da din nou cuvântul autorului, o întrebare pentru prietenii noștri, pentru invitații noștri din online. Dragilor, știți foarte bine cartea Apocalipsa, dacă inclusiv autorul în carte menționează ca o parte, ca o temă, să spunem, majoră în această carte, despre închinare. O altă temă care creează disesiuni, dar vorbim de realitatea prezentă, dar și în cartea Apocalipsa se vorbește foarte mult despre închinare, despre cântare, imnuri, adorare, despre expresia axios vrednic esse, da?
Și de asemenea, tot felul de, să spunem așa, cântări, imnuri și metode de închinare. Haideți să vedem cum vedeți voi, dragilor, toată această închinare în Cartea Apocalipsă, dar tot așa, uitându-ne în întreaga Scriptură, de la început până la final, suntem întotdeauna îndemnați să binecuvântăm, să lăudăm, să ne închinăm, să ne dăm cu totul lui Dumnezeu și uite că până la urmă se întâmplă, deși, cum spunea și invitatul nostru, domnul profesor, există și capcane surogate în care închinarea reală către Dumnezeu este înlocuită cu închinarea către alte făpturi și chiar către Antichrist. Haideți, vă rog, vreau să aud părerea voastră. Cătălin, dacă îmi dai voie, vreau din nou să încep eu dintre noi doi, dar am să încep privind un pic la o întrebare anterioară pe care ai pus-o și anume, mai este Hristos pe tron? Este El suveran? În contextul acesta, este El suveran? Dumnezeu conduce întreg universul chiar și în contextul în care ne aflăm? Având în vedere faptul că m-ai provocat să medităm la primele trei capitole, în contextul acesta în care ne sunt prezentate bisericile și problemele din biserici și provocările bisericilor, în contextul acesta e o revelație deosebită pe care o are Ioan, o descoperire deosebită în capitolul 1. Și aș vrea să citesc câteva versete, 1 de la 4, încolo unde spune: Ioan către cele șapte biserici care sunt în Asia, har și pace vouă din partea celui ce este, celui ce era și celui ce vine. Și din partea celor șapte duhuri care stau înaintea scaunului său de domnie și din partea lui Iisus Hristos, martorul credincios, cel dintâi născut din morți, Domnul împăraților pământului, a Lui care ne iubește, care ne-a spălat de păcatele noastre cu sângele Său și a făcut din noi o împărăție și preoți pentru Dumnezeu Tatălui, Tatăl Său, a Lui să fie slava și puterea în vecii vecilor. Amin. Și continuă Scriptura spunând: iată că El vine pe nori și orice ochi îl va vedea și cei ce l-au străpuns și toate semințiile pământului se vor boci din pricina Lui. Da, amin. Eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul, zice Domnul Dumnezeu, cel ce este, cel ce era și cel ce vine, cel atotputernic. Dacă nici aceasta nu este o imagine a unui Dumnezeu suveran, a unui Dumnezeu care conduce toate lucrurile, chiar dacă, așa cum sublinia autorul, undeva avem senzația că El este poate departe de noi, că în momentul acesta ne lasă pe noi să ne zbatem, să frământăm, să rezolvăm câte ceva. Realitatea, dragii mei, este că El, da, El este în control. Și de asemenea, Cătălin, întrebarea pe care ai pus-o mi se pare foarte importantă. Foarte importantă și actuală, pentru că suntem provocați cu întrebarea aceasta. Ce înseamnă cu adevărat închinare înaintea lui Dumnezeu? Și dacă privim din perspectiva cărții Apocalipsei, închinarea este o glorificare, o laudă la adresa lui Dumnezeu. Pentru ceea ce este El și pentru ceea ce a făcut El, pentru ceea ce face și pentru ceea ce va face. Închinarea noastră trebuie să-L aibă pe El în centru. Am o problemă cu unele, poate, metode de închinare din zilele noastre centrate pe senzații. Și sunt închinători, și noi știm lucrul acesta, sunt persoane care ne conduc în închinare și sunt de asemenea închinători care caută lucrul acesta. Știți întrebarea aceea pe care probabil am auzit-o fiecare dintre noi? Cum a fost la biserică? Cum te-ai simțit la biserică? N-are de a face dacă închinarea a fost una biblică, n-are de a face dacă închinarea noastră a fost pe placul lui Dumnezeu, s-a bucurat Dumnezeu de prezența noastră, de închinarea pe care am adus-o, ci e vorba despre tine. Cum te-ai simțit la biserică? Sau sunt oameni care zic: nu-mi place genul acesta de închinare, vreau să mă închin într-un mod special, vreau să mă închin într-un alt mod înaintea lui Dumnezeu. Și are de a face închinarea cu oamenii și cu modul în care oamenii văd ce înseamnă să se închine. Și închinarea și-o dau după placul lor. Asta e un pericol extraordinar. În Cartea Apocalipsa vedem închinarea pe care universul întreg o aduce lui Dumnezeu. E o închinare extraordinară. E o închinare extraordinară pentru că tot cerul cântă. Închinarea este una participativă. Nu vedem acolo un cor care cântă și toți ceilalți se uită și la sfârșit încep să aplaude. Nu. E o închinare participativă. Întreaga creație îl laudă și îl glorifică pe Dumnezeu. Pe de altă parte, mai e o problemă interesantă, și anume că închinarea în Cartea Apocalipsa are de a face cu cuvinte. Spune Scriptura: cântau o cântare nouă și ziceau.
Era o cântare în care ziceau, deci închinarea aceasta este o închinare nu condusă de senzații, de ce simt, ci o închinare condusă de modul în care îl vedem pe Dumnezeu, cine este El și modul în care trebuie să ne apropiem de Dumnezeu. În ceea ce privește închinarea din Cartea Apocalipsei, vedem lucrul acesta minunat, cum cerul întreg, întreaga creație îl glorifică pe Dumnezeu prin închinare, prin cântare. Și de data aceasta, poate subiectiv, îmi place mult închinarea prin cântare. Poate tocmai pentru că sunt afon. Pentru că tocmai nu știu să cânt și dacă ar trebui să cânt, să mă aud eu cântând, doar eu cântând, ar fi vai de biserica condusă în închinare de către mine. De aceea îmi place foarte mult închinarea, dar închinarea care îl glorifică pe Hristos. Închinarea care are un mesaj biblic, un mesaj coerent, care transmite nu senzații, ci transmite un adevăr. O închinare de care Dumnezeu să se bucure, care să-i facă plăcere lui Dumnezeu, o închinare după Scriptură. Asta vedem în cer și asta ne dorim să experimentăm aici, pe pământ. De aceea, închinarea pe care o ducem lui Dumnezeu trebuie să fie, așa cum spune Sfânta Scriptură în Cartea Evrei, o închinare plăcută, cu evlavie și cu teamă sfântă. De ce? Pentru că Dumnezeul nostru este un foc mistuitor. Este explicația pe care autorul Epistolei către Evrei o dă cititorilor săi. O închinare evlavioasă care să-L glorifice pe Dumnezeu. Nu care să atragă atenția asupra închinătorului, ci asupra celui care este vrednic, așa cum spune Cartea Apocalipsa, singurul care este vrednic de închinare, singurul care merită toată slava, toată cinstea, toată adorarea pentru ce este și pentru ceea ce a făcut pentru fiecare dintre noi. Este un lucru minunat acesta pe care îl vedem în Sfânta Scriptură, modul în care e glorificat Hristos pentru lucrarea Lui. Și expresia aceasta pe care o vedem în versetul 5 din capitolul 1, care zice: martorul credincios, cel din tâi născut din morți, Domnul împăraților pământului a Lui, care ne iubește, care ne-a spălat de păcatele noastre cu sângele Său și a făcut din noi o împărăție și preoți pentru Dumnezeu Tatăl Său, a Lui să fie slava și puterea în vecii vecilor. Amin. Asta trebuie să fie esența închinării noastre, glorificarea Lui Dumnezeu. Mulțumesc mult, Valentin, te rog, tot așa, uitându-ne la toate întrebările care s-au spus despre suveranitate, despre închinare, despre, te rog, dacă ai ceva de adăugat. Da, ar fi multe de spus în teme importante în Apocalipsa și închinarea și suveranitatea lui Dumnezeu, dar aș dori să punctez doar două aspecte, o să încerc să le punctez așa cât se poate de scurt. Un capitol care ne vorbește despre închinare în Cartea Apocalipsa este capitolul 4. Este fascinant alcătuit capitolul acesta și viziunea pe care Ioan o are acolo, pentru că ne vorbește, spune Ioan, am văzut o fereastră deschisă în cer. Și privind acolo în cer, el vede tronul lui Dumnezeu și Ioan ne prezintă tronul lui Dumnezeu ca fiind centrul universului. Și fascinant, ființele care se închină acolo înaintea tronului, fără să mai intru în detalii, ni se spune, cad neîncetat înaintea tronului și necurmat afirmă: Sfânt, Sfânt, Sfânt este Domnul. Și mă gândeam în timp ce citeam Apocalipsa 4 și închinarea și afirmația aceasta care se face necurmat acolo, că mai este un loc în Scripturi unde o regăsim, și anume în Apocalipsa capitolul 6. Acolo Isaia din nou ne spune: am văzut pe Domnul șezând pe un scaun de domnie foarte înalt și serafimii stăteau înaintea lui, și este același strigăt de închinare: Sfânt, Sfânt, Sfânt este Domnul, tot pământul este plin de mărirea Lui. Mi se pare fascinant faptul că Isaia vede gloria lui Dumnezeu și strigătul acesta, că El este de trei ori sfânt, vede Domnul înălțat în anul în care moare un împărat, împăratul Ozia. Și apoi se scurg și trec sute și sute de ani, imperii se ridică și imperii cad. Și iată că peste sute și sute de ani, din nou cineva are privilegiul de a arunca o privire în sala tronului. Este Ioan de data aceasta. Și deși pe pământ imperii, împărați se ridicaseră și căzuseră, totul era o frământare, totul era o agitație, în sala tronului ceresc
este aceeași închinare și aceeași afirmație necurmată. Sfânt, Sfânt, Sfânt este Domnul. O închinare neatinsă, neperturbată de toate frământările, de toată agitația oamenilor de pe pământ. Al doilea lucru pe care l-aș puncta este că în cer, ne prezintă cartea Apocalipsa, atracția cerului și binecuvântarea cerului este închinarea, adică să privești la slava lui Dumnezeu, să vezi slava aceasta și să-L adori pe El. Asta e bucuria cerului în cele din urmă și cred că avem aici un test cât se poate de practic. Sunt eu pregătit pentru cer? Ok, cum mă pot testa? Și cred că unul din testele pe care pot să le fac este cât de mult îmi place închinarea, cât de mult mă delectez în închinare înaintea lui Dumnezeu, cât de mult mă delectez în ceea ce este Dumnezeu și în ceea ce face Dumnezeu. Dacă spun și eu, așa cum spunea autorul Psalmului 73, că nu-mi găsesc plăcerea în nimeni decât în El, înseamnă că o să mă simt bine pe acolo, o să mă simt bine în cer. Și iată, doar un al treilea lucru l-aș puncta. La un moment dat în carte, într-una dintre aplicații, Costel face afirmația aceasta: nu trebuie să ne pară rău după nimic din lumea aceasta. Uneori firea pământească sau chiar cel rău ne fac să ne gândim la dorințele neîmplinite și proiectele neterminate, cu implicația că ar fi mai bine ca Hristos să întârzie. Totuși aceste aparente, în ghilimele, pierderi din lumea aceasta nu se compară cu bucuria întâlnirii cu Iisus Hristos. Am vorbit despre Apocalipsa, despre venirea Domnului, tocmai acum în pragul sărbătorii nașterii, când ne amintim de prima venire a Domnului Iisus Hristos. Și aici cred că avem încă un test. Ne bucurăm noi de Hristos la sărbătoare sau de celelalte elemente ale sărbătorii? Păi testul e acesta: dacă spunem că ne bucurăm de prima lui venire, înseamnă că așteptăm cu dor, cu o dorință mare, și cea de-a doua venire. Nu poți să spui că te bucuri la Crăciun de prima venire, dar ești nepăsător total cu privire la cea de-a doua. Așa că mă rog Domnului ca, citind și studiind cartea aceasta, în inima noastră să se aprindă tot mai puternică dorința aceasta și rugăciunea aceasta: vino Doamne Iisuse! Foarte, foarte frumos comentariile amândurora. Mulțumesc foarte mult. Costel, mă întorc la tine. Suntem la finalul evenimentului de lansare. Cartea aceasta extraordinară, pe care o recomand. Spune câteva lucruri despre locurile, site-urile unde o putem găsi și, de asemenea, despre următoarea carte. Cu mare drag, înainte de a spune asta, vreau să folosesc ocazia aceasta încă o dată pentru a vă mulțumi, dragi prieteni, stimați invitați. Apreciez contribuția voastră și faptul că v-ați rupt din timp să citiți cartea și să fiți prezenți la evenimentul acesta. Domnul să vă răsplătească, să vă binecuvânteze și să vă dea har în proiectele în care sunteți fiecare implicați. Știu că fiecare aveți proiecte multe și frumoase și Domnul să vă dea mult har. În ce privește cartea, ea se poate găsi pe site-ul librăriei Kerigma și de acolo cred că s-a rostogolit în multe alte locuri, nu știu exact pe unde mai ajuns, cred că și pe Scriptum și oricum și în alte părți. E foarte simplu, sigur o găsiți la Kerigma, dar cu un search pe Google o veți găsi și în alte locuri, cred că și în librăriile acestea fizice, cred că și pe la Stefanus, aici în București, deci se găsește în mai multe locuri. Iar legat de următorul proiect, nu știu aici dacă fratele Tavi Baban cum a făcut așa să aibă parte de o revelație, de o descoperire, că la un moment dat ați pomenit de câteva cărți din care se predică doar câte puțin și una dintre ele era Cartea Evrei. Ei bine, următoarea pe listă este chiar Cartea Evrei, la asta lucrez acum și va fi cu ajutorul lui Dumnezeu, evident, și cu voia lui, cel de-al treilea volum din seria comentariilor biblice aplicative. Am ținut odată un curs pe evrei cu niște păstori la un nivel de masterat și i-am întrebat ce vreți să studiem, aveam mai multe probleme, evrei. Și
Am fost uimit, am dat un test. De unde au plecat? Era numai 11-12. Am înțeles, da. Și în rest nici n-am crezut că mai putem pleca. Deci felicitări și așteptăm următoarea carte. E fascinantă carte, eu sunt foarte, foarte încântat și așa, deci Evrei, una dintre cărțile preferate ale mele. Evrei 6. Și nu numai 6. Este iarăși un subiect în care îl primim că este inspirat, dar nu pentru că îl înțelegem. Mi-aduc aminte de gândurile care le-am avut și eu în momentul când am dat de capitolul acela. Sunt multe lucruri. Spune clar Sfânta Scriptură, cunoaștem în parte. Da. Trebuie să ne obișnim cu ideea asta că suntem limitați, va veni un moment în care Dumnezeu ne va descoperi la momentul potrivit. Dragilor, stimați invitați, începem cu Costel, autorul, cel care ne-a adunat pe toți la acest eveniment. Vă mulțumesc, sper că am fost o gazdă plăcută. Nu știu dacă am pus cele mai inspirate întrebări, am vorbit despre inspirație, despre inspirația lui Dumnezeu. Întrebările, eu nu sunt teolog, recunosc, dar am vorbit exact ca un destinatar al acestei cărți. Un om de nivel mediu care are nevoie de lămuriri, de explicații, de o înțelegere cât de cât a întregii scripturi și mai ales pentru a se feri și a evita orice altă interpretare greșită, eronată, care ar putea duce la rătăcire și la alte. Eu vă mulțumesc, domnule profesor, la fel domnule director, domnule profesor Baban, stimați prieteni de dincolo de sectorul agricolilor, cum se spune odată, da? Vorbind la Reșița și la Timișoara, vă mulțumim foarte mult pentru prezența voastră, ați avut o contribuție extraordinară, vă mulțumim, nu vă pot spune decât multă binecuvântare, har și să ne dea Dumnezeu să ne adunăm din nou la următoarea lansare. Felicitări autorului. Felicitări. Mulțumesc. Stimați prieteni, încheiem în seara aceasta evenimentul de lansare a cărții Comentare Biblice Aplicative Cartea Apocalipsa. Vă mulțumim și dumneavoastră pentru prezența în fața micilor ecrane. Noi de aici din studio, împreună cu invitații, vă mulțumim, vă salutăm și vă spunem o seară plăcută. La revedere!